Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală în care vreau să văd trecutul, prezentul și viitorul dumneavoastră. De asemenea, încotro se îndreaptă situația în care vă aflați, unde sunt blocajele, cum le puteți depăși. Dacă ați intrat pe acest videoclip, înseamnă că aveți cu siguranță mesaje aici pentru dumneavoastră. Haideți să vedem, dragii mei, ce se întâmplă. Bun, aici văd clar că voi vreți să renunțați la ceva anume, vreți să puneți stop, vreți să puneți capăt la o situație. Este o situație în care ați stat blocați, o situație în care nu știați foarte bine cum stau lucrurile și acum lăsați deoparte. Alții parcă aveți aici o mulțumire, aveți o împlinire, dar tot ați stat și v-ați gândit să mergeți mai departe, să stați doar într-un loc, să stați doar cu o persoană, să mai stați în situația asta. Parcă unii vreți să ieșiți din umbră, vreți să ieșiți din întuneric, vreți să renunțați la niște minciuni, la niște lucruri care nu v-au fost de folos, văd aici. Se vede clar că unii dintre voi v-ați hotărât aici să studiați ceva sau în alte cazuri este ca și cum v-ați hotărât să acționați împreună cu o persoană dragă vouă, pe un proiect, pe o situație în care sunteți. Alții văd că acum finalizați niște studii sau aveți o persoană mai tânără care finalizează niște studii. Sunteți pregătiți să spuneți lucrurilor pe nume. Este ca și cum voi meritați mai mult decât vă imaginați și nu știu de ce nu sunteți deschiși în toată această poveste, în toată această situație. Sunteți persoane care aveți tot felul de probleme pe care mereu reușiți să le rezolvați. Văd că sunteți o persoană pașnică. Alții poate ați obosit să stați într-un loc toxic, ați obosit. Wow! Să stați și să nu rezolvați o anumită problemă care ține de bani, care ține de o căsnicie, de o împăcare în unele cazuri. Foarte interesant. Alții parcă vreți să vă împărțiți aici într-un mod egal între familie, prieteni, între viața privată, viața publică și uitați că sunteți într-un nou început extrem de frumos, dragii mei. Foarte interesant. Ia uitați, voi de fapt sunteți persoane foarte puternice. Văd aici că aveți o deschidere foarte mare pe bani sau e ca și cum vă este destinată o familie, vă este destinată o situație, vă este destinată ideea aceasta de abundență din punct de vedere material. Însă voi parcă nu vă apreciați suficient. Parcă mintea asta voastră între a împărți și una și cealaltă nu vă ajută. Da? Indecizia aceasta nu vă ajută. Ia uitați, deci gândirea voastră mult mai pozitivă aici foarte mult v-ar ajuta. Foarte mult. S-a întors o carte. Nu o găsesc, poate nu trebuie să știm. Sunt niște gândiri, nu știu, e o gândire învechită pe care o aveți aici. O suferință mare pe care ați trăit-o. O traumă în dragoste. Cineva v-a părăsit. Voi ați plecat undeva anume. Vă este teamă de schimbare în unele cazuri, asta văd aici. Pur și simplu vă este teamă de ceea ce urmează, vă este teamă de lucrurile care pot veni în viața dumneavoastră.
Văd că aici ați muncit foarte mult sau poate ați fost foarte mult solicitați în această relație, ați suferit mult, ori în dragoste, ori în viața voastră profesională, ați muncit mult, v-ați supra-solicitat, ați încercat să împăcați pe toată lumea. Aici e lipsă de încredere în voi. Se vede foarte clar acest aspect din citire, foarte clar. Da? Ori ați avut probleme cu comunicarea, ori ați spus prea multe lucruri, ați fost mult prea sinceri. Văd aici probleme pe care le-ați avut cu actele, cu o haină de stat sau, nu știu, ați avut o perioadă dificilă atunci când vine vorba de relații oficiale, ele au fost cu probleme. Poate a fost o problemă de comunicare, văd aici, într-o căsătorie, alții pur și simplu v-ați concentrat în ultima perioadă doar pe planul vostru material. Și ia uitați aici ce nou început, da, apare pentru voi, dar pe care nu l-ați apreciat. Poate fi o persoană, poate fi un nou început din punct de vedere profesional, iarăși. Hai să vedem ce se întâmplă în viitorul apropiat și aici aveți cartea spânzuratului și asta înseamnă un moment de odihnă, un moment de pauză. Este ca și cum ori nu reușiți să vă vedeți cu cineva, ori alții dintre voi vreți să vedeți o altă perspectivă asupra realității. Parcă vă sacrificați prea mult. Da? Este un blocaj care ține de o întâlnire cu un bărbat, văd aici. Sau ceva ce încă nu se schimbă momentan și parcă începeți să vedeți o persoană cu alți ochi. Dacă sunteți femeie și dacă sunteți într-o relație. Dacă sunteți singură sau singur, vedeți că poate să apară o persoană, dar în fața căreia voi nu prea sunteți deschiși. Nu prea sunteți dispuși să cunoașteți această persoană. Nu prea vreți acest lucru. Și ia uitați cât noroc aveți voi aici. Dar, repet, eu cred că voi nu-l vedeți tocmai pentru că aveți tendința în continuare să vă sacrificați, aveți tendința în continuare să împăcați pe toată lumea. Important este să fie sufletul vostru bine aici. Pentru că văd aici că cineva tot nu renunță sau cineva tot vă blochează. Poate fi un bărbat care vă blochează. Da? Hai să vedem mai departe. Mai departe, aveți acest rege de spade care vă spune că vă sabotați singuri, vă puneți piedici singuri. Sunteți mult prea analitici, sunteți mult prea reci, adică trebuie să oferiți oamenilor, trebuie să oferiți partenerului, trebuie să oferiți lumii în general această iubire pe care o aveți, această dorință. Da? Și ia uitați ce noroc aveți voi din punct de vedere material aici. Sau aveți o pasiune, dar pe care o tratați foarte rațional. Poate chiar văd aici că unii sunteți persoane mai reci, mai detașate, persoane care știu ce vor, dar care, pe de altă parte, nu sunt deschise în fața noutăților. Încercați să vă ascultați mai mult inima aici. Dacă e vorba de planul personal, aici, dragilor, văd că sunteți foarte rigidi, adică nu prea comunicați, analizați mult prea mult lucrurile, când partea aceasta de iubire este doar să fiți. Ia uitați, voi aveți o persoană aici pe lângă voi, dar nu o vedeți. Cineva care este ca un suflet pereche pentru voi. Dar probabil nu vă iubiți suficient, probabil sunteți mult prea analitici. Dacă e vorba de un loc de muncă, văd că o să găsiți, că aveți multe oferte în jurul vostru, dar, repet, trebuie să fiți voi mai maleabili. În jurul vostru, da, văd pe cineva care își dorește să clarifice ceva cu voi. Unii văd că sunteți într-o relație în care vreți să încheiați ceva cu niște acte sau partenerul are de rezolvat ceva de genul acesta. Ideea este că cineva tot stă și se gândește aici, tot stă și se uită. Ia să vedem mai departe. Exact, 5 de cupe, exact ce spuneam. Adică voi vă uitați doar spre trecut, lăsați trecutul ăla în urmă că nu vă ajută. Vedeți ce persoană bună aveți alături de voi, ce șansă aveți aici chiar și din punct de vedere profesional.
Vreau să clarific puțin acest 5 de cupe. Spre ce tot vă uitați voi aici și nu vă place? Da, spre ce tot vă uitați? Spre un nou început. Da? Spre o nebunie. Vă este teamă să nu eșuați? Vă este teamă să nu rămâneți singur, singură? Aveți foarte multă susținere, văd aici. Ia uitați, rezultatul final este asul de monede, care vine cu o șansă foarte frumoasă, cu un nou început extrem de stabil, extrem de frumos pentru voi. Un nou început, ia uitați, care ține de străinătate sau o relație care se poate închega mai bine în urma unui drum lung pe care îl faceți. E ceva ce ține și de spiritualitate și de internet. Aici e un nou început, dragilor, la nivel extraordinar de înalt. Fie că e vorba de o relație, aici e ceva ce o să dureze pe un termen mai lung. Dacă sunteți singuri, apare această persoană, dar în mod special după ce vă depășiți voi aceste probleme, după ce vă vindecați. Aici văd că reușiți să rezolvați ceva cu o casă, să cumpărați o casă sau ceva de genul acesta. Și ia uitați, sunteți extrem de protejați și văd aici un nou început absolut fantastic pentru voi. Poate e vorba de o relație cu aceste cărți care o să dureze pe un termen lung și foarte lung. Poate este vorba de un loc de muncă pe care o să-l aveți toată viața sau care o să vă aducă multe câștiguri financiare. Mai văd aici, iarăși. Deci, dragii mei, voi sunteți protejați și acest nou început apare în viața voastră. Ia uitați. Și are legătură cu ideea aceasta de a vă muta împreună cu cineva sau de a pleca voi în străinătate alții, de a lucra pe internet, mai văd aici. Și cineva care se gândește în continuu la asta. Deci, dragilor, aici trebuie să lăsați în urmă trecutul, trebuie să lăsați în urmă teama și să mergeți mai departe pentru că aveți oportunități absolut fantastice. Și în următoarea perioadă, în viitorul apropiat, din momentul în care vizionați acest videoclip, este adevărat, da? Apare acest blocaj, vă spuneam eu, cu acest bărbat. Dar dacă sunteți femeie, dacă sunteți bărbat, e vorba de niște întâlniri anulate sau întâlniri în cadrul cărora, nu știu, vă simțiți neputincios, nu puteți să acționați. Acum e momentul să priviți lucrurile dintr-o altă perspectivă și o să reușiți să ieșiți din această situație. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu mai enumăr zodiile pentru că văd toate semnele zodiacale aici în citire și nu știu cât vă ajută dacă le enumăr pe toate. Așa că, dragii mei, vă invit cu drag să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul ca să fiți primii care aflați atunci când apare o nouă citire. Iar dacă vreți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe, să le distribuiți, să recomandați canalul unei persoane, iar pentru cei care doriți să vă mulțumiți altfel, puteți să apăsați butonul de mulțumire, să vă alăturați canalului și vă aștept cu drag în comunitatea acestui canal. Eu vă îmbrățișez și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați.